venit la Domisov! Astăzi vreau să vă prezint canapeaua Lotus și fotolul Sfera, două piese premium care schimbă atmosfera unui living. Lotus are o dimensiune de 342 de centimetri și înălțimea de 85 de centimetri. Design curbat și elegant. Și haideți să vă arăt ce șezut moale și elastic are. Structura canapelei și spătarul sunt din lemn masiv de fac și haideți să vă arăt ce picioare frumoase are în formă de bulb. La fel sunt din lemn masiv de fac și se pot personaliza în mai multe nuanțe. Fotolul Sfera completează perfect canapeaua Lotus, având un design modern, rotund și un spătar generos. Și haideți să vă arăt ce confort desăvârșit are. Canapeaua Lotus, fotolul Sfera, cât și toate modelele din producția noastră se pot personaliza în peste 100 de culori, stofe cu texturi diferite. Toate stofele sunt antipată și chiar avem stofe pentru iubitorii de animăluțe. Haideți să vedeți în câte nuanțe putem personaliza. Împreună, Lotus și Sfera creează un spațiu elegant, călduros și sofisticat, ideal pentru relaxare și socializare. Vă invităm în showroom-urile noastre Domisov pentru a descoperi toate colecțiile premium a fabricii Simpo.